Ține cu picior. Ține Nu, cu picior. bine. E bine, bă. Pune pe singur, Robert. Ce dobitoci. Asta e, de ce mă văd de asta? Poți să intri. Mă, Robert, ia. Fii atent, Mariu. Dă-l de colo. Hai, băi! De colo îl dai cu sac. Hai mai încolo, băi. Titirică, uite aici cu sac. Deci pe de ce veniți cu voi? Păi tu n-ai minte mai mult ca el. Dă-te, Medei! Hai, ia și băiatul și îl dai de aici pe mare. Da, măi, că mă doare ca... Ne, bine, dă-te pe față! Mai mult Dă-te pe față! Bravo, băi, băieți! Drumul la picioare. Ia uite, frate! Bă, nu mă trage în picioare, bă! N-am filmat! Eu am filmat! N-am filmat! Eu am filmat tot filmul, dar am putut. Da, nu. Hai, mă, că mergi. Ne punem de pe burtă și te răspuns să le spui. Pastea? Nu, pe toate trei. Hai mai să le facem, hai să le construim. Până le băgăm ca lumea, dar eu nu vreau să fie așa. Dă-l Nu, pe de ăla. mare. Da, mă, tu vrei să fie, na. Oprește-mă. E master era. Da, s-a luat. Bă, da, eu mă... Fii atent să nu te înțepi. Da. Deci în dreapta. Dă-te, Cătăline. Băi, oricum eu mă dau. Dă-te, Cătăline. Bă, tu vezi cum să faci. Dă-te, dă-te, dă-te. Ți-am zis că nu e bine. Ți-am zis? Ce-ați făcut, băi? Bă, eu m-am dat de... Bă, capul acolo. Hai. Bă, păi nu alănec. Păi du-te mai încoace, bă, du-te. Bă, mă, dacă eu stau, mă, hai, da. Stai, mă. Du-te, mari. Nu e bine așa. Nu te duci așa, Roberte. Dă-te mai pe zăpadă, că aici nu te... Așa, mă. Așa, așa. Hai. Hai să ne dăm de sus de sus, că așa nu alb. Ce faci, bă? Da, cu ce? Unde ești? Hai, bă, lasă-mă să mă dau o dată. Hai, unde E filmat? Da. Bă, ce sprot, mă. Care dă, mă? Asta e mort. Hai, nu mă ceasă-i fău. Bă, nu